Bun venit pe canalul Tarot Lovers! Astăzi am o surpriză pentru voi, pentru cei care doriți o etalare Pick a Card. Deci, alege un pachet și să începem, de fapt, etalarea noastră. Vom da celălalt pachet la o parte și vom începe, de fapt, etalarea pentru cei care, bineînțeles, ați ales acest pachet. Să vedem despre ce este vorba. Ce avem acum pentru voi, cei care ați ales primul pachet? Să vedem ce avem aici pentru voi. A picat o carte, 9 de spade. Unii dintre voi posibil să aveți o tensiune sau, mai bine zis, vă gândiți la foarte multe lucruri sau poate chiar treceți prin ceva la care doriți un rezultat. Și eu ar spune că acea tensiune, acel stres pe care îl aveți este în mintea voastră și cred că trebuie eliminat sub orice formă. Deci dacă tot s-au deschis, vedeți aici aveți roata, 4 de monede, deci o întorsătură către succes, extraordinar de frumos. Aici avem un 6 de cupe, poate că pentru unii dintre voi este întâlnirea cu familia sau ceva de genul acesta. Pajul de cupe, o nouă dragoste sau ceva care se repetă pentru că aveți roata. Magicianul, am senzația că este ceva care se repetă. Reapare cineva care a mai fost în viața voastră, un fost iubit, o fostă iubită, da, care v-a dezamăgit. Și apare aici. Turnul e o surpriză mai puțin plăcută, care vi se spune că de fapt voi trebuie să încheiați acest subiect. Este foarte frumoasă etalarea, deci voi merge cu încă 2-3 cărți să vedem ce avem aici. O veste bună, 9 de monede și 6 de bute. Foarte interesantă etalarea voastră. Iar aici aveți îndrăgostiții. Din ceea ce reiese este că pentru unii dintre voi posibil să reapară cineva în viața voastră sau vine cineva în viața voastră care de fapt devine un obstacol în fața carierei voastre. Voi trebuie să știți că în momentul ăsta voi trebuie să mergeți către succes, să puteți să activați mai mult media, aveți un 9 de monede, aveți 6 de bute, succes. Dar aici îți spune că e posibil chiar să ai o surpriză din exterior, cineva care îți propune ceva la care nici măcar nu te-ai așteptat, aici este o surpriză, sau poate chiar te muți în exterior. Bineînțeles, nu toată lumea se mută, dar cu siguranță aici este o răsturnare de situație și iese la iveală un adevăr. Și îndrăgostiții, Cartea Gemenilor, este decizia voastră dacă într-adevăr veți face acest tranzit, dacă într-adevăr doriți să se facă dreptate, să aveți grijă de voi personal, pentru că aici justiția spune că este de partea voastră și de partea familiei și posibil pentru unii dintre voi chiar să vă faceți propria voastră carieră. Luna și împărăteasa este extraordinar de frumos. Deci, pentru cei care reapare cineva în viața voastră, faceți curățenie. Opriți ceva la care vă readuce, de fapt, acele supărări, dezamăgiri. Deci, e un fel de dorința ta în același moment de a te îndepărta de persoanele toxice. Dă spațiu pentru relații noi, frumoase, care te duc la succes. Aici aveți succesul. Deci,
îndepărtează-te, fie sunt prieteni, fie sunt foști iubiți, iubite. Încearcă să dai la o parte, să eviți în același moment orice legătură cu oameni care nu mai sunt pentru tine. Poate nu este simplu pentru toată lumea, dar asta vrea să-mi spună. Vreau să văd care este de fapt sfatul. Să vedem acum cu un alt tip de cărți. Care este sfatul pentru voi? Pentru cei care rezonați, sper să vă abonați, pentru că în sfârșit și cei care fac tarot, eu fac tarot în românește, nu sunt promovată în YouTube și este normal. Compania este din altă țară. 5 de vară. Trebuie să ai încredere în ceva, dar în același timp tu trebuie din nou să scoți afară toate gândurile negative cu noul ăsta de spade și să ai atenția către ceva mai bun. Deci, din start îți spune același lucru și este o transformare pentru că aici ești un fluture. Apare cineva în viața ta care într-adevăr îți oferă totul. Vedeți aici? Este același rege. Este un partener romantic în care poți să ai încredere, care îți poate da sfaturi bune și posibil ca persoana respectivă să o întâlnești, poate dacă veți merge, știu eu, un eveniment social, cultural. Iar aici aveți regina de primăvară, loială, talentată, prietenoasă și bineînțeles că te poți transforma. Deci ai încredere în tine, asta îți spune. Ai încredere în tine și nu mai lăsa oamenii răi sau toxici în jurul tău, oricine ar fi ei. Pentru că atunci îți dă momente de incertitudine, neliniște și trebuie neapărat să te renaști pe tine, să ai grijă de tine, pentru că ți se oferă aici 9 de monede, vești, succes, dar dă la o parte tot ce este toxic în viața ta. Și mergem la cel de-al doilea pachet. Să vedem acum ce avem pentru voi. Le vom strânge pe cele din primul pachet. Și vom merge cu cel de-al doilea pachet. Și aici parcă simt o reținere. Vă lipsește curajul, poate. Să vedem ce avem aici pentru voi. Cei care v-ați ales cel de-al doilea pachet. Simt că trebuie să iasă prima carte și acesta este pajul de monede. Deci, poate că unii dintre voi doriți un nou job. Zece de monede. Aici este o acumulare de finanțe, dar în același timp parcă sunt banii familiei. Soarele, wow, perfect! Și un nou început. Deci poate că și noul an care vine, posibil să vă aducă un nou început, ceva la care veți lucra constant, veți
Reveniți, cum s-ar zice. 5 de bâte. Da, cu siguranță concurența va fi mare, dar 5-ul acesta de bâte este o carte foarte bună atunci când folosiți media. Pajul de bâte. Wow! Deci aveți de 2 ori pajii și aveți și asul de bâte. Vă gândiți la ceva la care să vă împărțiți în 2 joburi, cum ar veni. Judecata, și asta înseamnă renașterea, ceea ce spuneam, reveniți. Eremitul, 9 de monede, 8 de bâte, 4 de bâte și roata. Wow! Deci, cei care sunteți singuri, dacă sunteți singuri, să știți că accentul respectiv va fi pe muncă. Dacă eventual apare o relație în viața voastră, nu veți da o mare importanță. Dacă sunteți deja căsătoriți, aici sunt niște răni egoiste prin care trebuie să treceți, da? Sau, mai bine zis, ar trebui să le vindecați pentru a veni fericirea, armonia în viața voastră, să vă concentrați pe vindecare, pe dezvoltare personală, pe fericirea voastră, cu alte cuvinte. Pentru că aici este reînnoirea și a relației tale. Dar în acest an sau în această perioadă, voi nu sunteți interesați de o relație romantică fizică. Voi sunteți interesați de carieră și ceva mai presus de orice. Aici este un nou început în viața voastră și un succes. Posibil pentru unii dintre voi 8-ul acesta de bâte să aibă o importanță extraordinar de mare. Mai poate fi un noroc care este fie din exterior, ce avem la bază, 6 de bâte, extraordinar de frumoasă etalarea. Poate fi un noroc, un mare noroc, pentru că aveți roata, 9 de monede, 10 de monede. De ce din exterior aveți 4 acesta de bâte? O veste la care nu vă așteptați. E o mare, mare, mare surpriză. Șapte de bâte, ați muncit foarte mult, ați studiat, ați încercat să fiți primii, iar aici este decizia voastră. Dar cu siguranță ceva extraordinar se întâmplă. Pentru unii dintre voi poate fi pur și simplu recunoașterea din exterior a ceea ce faceți. Aici vi se cere disciplină și cu siguranță eremitul este un singuratic. Deci chiar dacă voi sunteți văzuți ca un singuratic, în același moment devii înțelept. Poate pentru voi viața romantică nu este tocmai ceea ce vă doriți acum. Pentru voi este în schimb o dezvoltare personală, în carieră, un succes extraordinar. Dar e ceva la care cu siguranță veți participa. Soarele. Poate unii dintre voi veți face donații către ceva. Aici se face lumină la donații. Soarele reprezintă de fapt templele, bisericile, mănăstirile. Poate că într-adevăr ies la iveală niște probleme și atunci trebuiesc fixate. Poți în același timp să autoreflecți, să abordezi ceea ce vrei tu să ai și ca cerc social nu ai. Cercul tău social este atât în muncă, pentru că eremitul este singur. Este un fel de a spune revenirea ta. Tu nu cauți aici o altă relație.
Tu cauți pur și simplu să revii pe ceea ce îți place să faci. Hobby-ul tău, mapamondul, tot ceea ce vrei tu să faci. Este extraordinar de frumoasă etalarea voastră, vă doresc noroc, sper din tot sufletul să aveți un noroc la care nici nu v-ați gândit, dar aici cu siguranță este acea energie de a face bine și a se întoarce bine la tine. Cei care doriți puteți să mergeți pe Astrovedic, să vedeți ce înseamnă cincea poziție de la fiecare planetă și încet, încet vom face lecții de astrologie pentru a fi mai ușor să vedeți și voi, pentru că aici este ceva bun dintr-o altă viață. Bunia, îi spunem noi. Numai bine, la revedere, nu înainte de a vă da un sfat. Nu sunt eu care voi da sfatul, ci acest set de cărți în momentul în care voi vă gândiți la ceva. Picat, ce-a picat, prințesa de vară, sensibilă, bună, nu are o experiență, dar aici este și o nouă relație emoțională, compasiune, o invitație la evenimente sociale și poate că într-adevăr este un prieten drag în viața voastră. The Dreamer! Vedeți, aici este aventura voastră, aveți încredere în voi, pentru că aici este aventura voastră, ceva total nou. Nu știu ce vă așteaptă, dar știu că este ceva extraordinar de frumos. În momentul în care tu ai încredere în tine, înseamnă că vei găsi imediat scopul tău, ceea ce vrei tu să faci. Este extraordinar. Mai face și asul de toamnă. Bănuții să știți că vin. Orice ați spune, să știți că bănuții vin. Aici este o mare schimbare. Pentru unii dintre voi poate fi o schimbare într-un proiect, poate fi o schimbare în cariera voastră, dar cu siguranță va fi ceva de succes. Se va duce vestea peste tot. Succes!